Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. De asemenea, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru bani sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile. Și hai să vedem numărul 1, ce mesaj avem pentru voi. Ce trebuie să știți. Ok, primul mesaj vorbește despre o foarte mare înțelepciune pe care tu o ai în acest moment. De asemenea, văd faptul că apare o speranță foarte frumoasă pentru sufletul tău. Poate să discutăm chiar și despre un nou început, despre o nouă etapă în viața ta. Văd aici niște vești bune pe care le-ai primit sau vești pe care urmează să le primești. Simt aici un element de noutate în viața ta, un element care ca și cum îți luminează viața, îți luminează spiritul, da? Și aici în continuare văd o hotărâre importantă care se ia. Este o hotărâre foarte bună din ce văd eu aici. Este poate o decizie sinceră a cuiva, poate să fie o hotărâre în dragoste, poate să fie un moment în care stai așa tu cu tine și conștientizezi cu adevărat ce anume ai nevoie de la viață, ce anume te face pe tine fericit. Dacă aștepți un răspuns, atunci acesta este clar pozitiv. Da? Uite, văd aici un mesaj pe care îl primești, poate un apel telefonic, o discuție importantă pe care tu o ai aici cu o persoană. Ia să vedem noi. Uite, vești, vorbe de iubire, vorbe bune, pace, văd aici. Deci, numărul 1, uite, și noroc. Deci, tu ești într-o perioadă extraordinar de bună. Probabil ai trecut prin niște evenimente care te-au făcut mai înțelept. Da? Ce mai văd este o persoană dornică de a avea ceva stabil, de a avea ceva serios cu tine. Da? Simt nevoia să mai extrag un mesaj pentru numărul 1 și apoi vreau să clarificăm aceste energii care, din punctul meu de vedere, sunt foarte benefice. Deci aduc foarte multă liniște, foarte multă pace. Da? Aici văd niște discuții care vor fi prezente, niște discuții importante, care ție îți vor oferi foarte mari emoții. Sau sunt niște discuții cu o femeie, mai văd aici. Poate este o prietenă, poate este o discuție despre tine ca și femeie. Poate să fie o discuție oficială, o finalizare a unei etape, e ca și cum finalizezi ceva oficial în legătură cu un bărbat. Sau un bărbat aici poate să ia o hotărâre importantă în legătură cu tine, în viitorul apropiat, dar eu văd ceva extraordinar de benefic. Extraordinar de benefic. Hai să vedem puțin ce este cu această hotărâre aici, numărul 1, care este hotărârea, despre ce vorbește. Pentru că eu văd aici o foarte mare siguranță pe care tu o ai. Ai o foarte mare încredere în tine. Ești foarte bucuros de acest sfârșit. Este vorba despre o situație care a fost destul de ciudată și în privința căreia văd eu că se ia o hotărâre. Poate este ceva legat de zona de online sau are legătură cu o dorință mare pe care tu o ai și care văd eu că în viitorul apropiat se îndeplinește. Este cineva care îți va spune un secret aici. Hai să vedem mai departe. Da? Mai departe, văd niște discuții sincere aici privind o călătorie sau privind o schimbare. O schimbare pentru sufletul tău. Este o schimbare importantă.
Da? Ia să vedem. Da, aici este o discuție amiabilă, este o discuție liniștită privind un sfârșit. Deci mie mi-apare sfârșitul ăsta. Fie că este vorba despre sfârșitul unei etape din viața ta, fie că este vorba despre faptul că vrei să-ți schimbi locul de muncă sau faptul că pur și simplu vrei să faci schimbări benefice în viața ta. Deci poate să fie și asta. Este ceva legat de sfârșitul unei perioade în care cineva se comporta ca un copil. Sau, văd aici în viitorul apropiat o discuție sinceră privind un copil. Fie este vorba despre copilul tău, fie despre copilul partenerului. Ce mai pot să văd pentru alții? Este vorba despre faptul că aici va fi o discuție foarte sinceră privind o indecizie a unei persoane. Pentru că eu văd aici pe cineva care este puțin imatur și care este indecis. Da? Care nu are o direcție, care agită lucrurile în jurul său. Să vedem scrisoarea aceasta, mesajul sau vestea, care simt eu că această veste pentru tine aduce foarte multă ușurare. Deci tot scrisoarea, e clar aici numărul 1, niște mesaje pe care le primiți. Ei, aici pot fi și mesaje așa amoroase, pasionale. Văd în final totuși o oarecare ceartă sau discuție puțin în contradictoriu care are loc. Cu cineva de la drum sau în legătură cu un drum. Discuțiile astea aici. Și ia să vedem. Dar în final eu văd foarte multă fericire și faptul că cineva se îndreaptă către o stabilitate mai mare, exact cum spuneam. Deci fie este vorba despre o relație stabilă, fie este vorba despre o situație destul de importantă. Mai vreau totuși niște mesaje din acest oracol, din oracolul îngerilor, să vedem numărul 1. Aici, uite, se ia o hotărâre în legătură cu ceva ce tu îți dorești, este o discuție sinceră prin care se închide ceva și e ca și cum, în final, parcă după acest sfârșit, după această hotărâre, da, mai au loc totuși niște discuții, poate puțin aprinse, poate puțin agitate, dar care țin cumva de o schimbare. Se spune că aici nu există o separare. Noi recunoaștem că suntem unul și același sau recunoaștem că suntem uniți cu divinitatea, numărul 1. Da? Este o separare de cineva, dar totuși energia, simt eu, și legătura la nivel de suflet aici se păstrează. Avem suflete gemene, 11 și 11, care simbolizează armonia și echilibrul. Și echilibrul, dar și înțelepciunea, din punctul meu de vedere. Da? Poate se finalizează o etapă dificilă. Da? Pentru că avem aici o conexiune care este foarte greu de rupt. Îngerii spun că această conexiune este eternă și nu poate să fie ruptă, nu poate să fie distrusă. Numărul 1. Pentru unii poate este vorba despre o pasiune. Și mai avem un mesaj, provocări. Toate conexiunile sufletești adevărate întâmpină provocări care pot fi trecute împreună. Atenție, împreună. Simt aici că în unele cazuri este vorba despre o tendință spre separare. Da? Dar văd eu că până la urmă lucrurile astea nu prea se întâmplă. Până la urmă totuși conexiunea aici rămâne pentru numărul 1. Sunt niște mesaje foarte puternice. Să vedem îngerii romantici ce zic.
Îngerii spun totuși să faci acest efort. Da? Sau cineva arată că face un efort. Da, câteodată trebuie să mai facem și un efort pentru o prietenie, pentru o iubire. Pentru că ce văd aici sunt probleme în familie. Cineva care are probleme cu părinții sau poate chiar probleme care au fost cu părinții, cu persoanele din familie și care au lăsat acolo anumite mici mari traume. Da? Și avem, oferă-i relației tale o șansă, lucrează la acest parteneriat. Și deschideți mintea, sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Aici numărul 1, ceva se vede clar și anume că este adevărat, poate persoana asta te deranjează sau cineva din jurul tău, însă este clar că universul, divinitatea, de cele mai multe ori ne oferă, atât în dragoste cât și în prietenie și pe muncă, ne oferă ceea ce este potrivit pentru noi, da? Nu ceea neapărat ce ne place. Asta este. Și aici trebuie să îți deschizi mai mult mintea, cel puțin așa zic îngerii. Da? Mai iau un ultim mesaj din oracolul lunii pentru tine. Cineva care vrea să facă niște ajustări, niște schimbări. Da? Da, deci este un alt ciclu în care se trece. Este un alt ciclu în care se trece. Aici este clar că cineva va face o primă mișcare în toată această poveste și de aici lucrurile se pot schimba. Mai avem niște mesaje importante și anume să găsești un echilibru între spiritual și practic și de asemenea văd aici multă prosperitate care urmează în viața ta în acest moment. Da? Deci e clar, o hotărâre importantă care se ia, numărul 1, o discuție sinceră, care, bineînțeles, poate să se lase și cu un flirt sau pot fi și mici mari înțepături acolo. Deci discuții puțin în contradictoriu la un moment dat, dar eu văd clar că se ia o hotărâre importantă și ceva se clarifică. Uite, oracolul lunii spune așa. Ești foarte aproape să-ți atingi scopul. Acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații. Te invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acolo poți să vezi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, poți să vezi o citire de viitor, vezi citatul motivațional, tot acolo ai parte de o analiză a relației dintre tine și persoana din mintea ta, da? Și vezi acolo ce gândește, ce simte, ce se întâmplă între voi. Deci te aștept cu drag în aplicație dacă ești curios sau curioasă. Aplicația este gratuită, este tradusă în 14 limbi și aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și mulțumesc încă o dată pentru că m-ai urmărit. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații și să vedem numărul 2, ce trebuie să știți. A ieșit primul mesaj, a ieșit cartea abundenței, da? Deci numărul 1, ești într-o perioadă în care te simți bine, ai multă abundență, ești foarte profund, ești foarte sensibil. E ca și cum te simți bine tu cu tine, te simți bine în pielea ta, te simți bine în modul în care tu ești în acest moment. Da? Văd aici recent, poate chiar o întâlnire frumoasă pe care ai avut-o cu o prietenă sau poate chiar aici îți poți programa o întâlnire de dragoste. Pentru alții poate să însemne și o întâlnire cu o persoană dragă. Da?
Hai să vedem. Numărul 2. Ce trebuie să știți? Foarte mare aceste cărți, de mie îmi plac. Au un colorit special. Ok, următoarele mesaje, numărul 2. Avem aici... ok. Și pentru tine se pare că urmează o transformare, da? Urmează un sfârșit. Poate ești pe cale de a închide o etapă din viața ta, doar că poate este puțin dificil, da? Este o relație care se află într-un sfârșit, se află pe final sau o colaborare, ceva anume, însă se pare că tentația apare pentru numărul 2, apare tentația de după colț. Fie este vorba despre cineva, fie pentru unii, atenție, poate să fie vorba despre finalizarea unei perioade în care, nu știu, poate mai exista cineva în relație. Da? Poate erau rudele care se băgau, poate erau persoanele apropiate de tine. E clar aici că o etapă se sfârșește. Și să vedem mai departe despre ce e vorba. Ce trebuie să știți? Numărul 2. Uite aici văd pe cineva care îți dă niște cuvinte frumoase, da? Este vorba despre o persoană romantică, sensibilă, este cineva care este destul de relaxat în viața sa. Poate să fie un bărbat, da? Deci pentru doamne e ca și cum vă aflați într-o perioadă în care vă îndrăgostiți, apare tentația. Pentru domni, vedeți că aici poate să apară un fel de rival, da? Deci o persoană care cumva încă dorește, da, locul tău, povestea în care ești. Ia să vedem. Și în final aici, uite, eu văd foarte, foarte mare noroc. Este o persoană stabilă material, este vorba despre o abundență foarte mare care apare. Dar tu aici, dacă aștepți un răspuns, să știi că acesta este pozitiv. Mai ales un răspuns de la un bărbat. Văd că bărbatul ăsta e mai ciudat, are niște probleme, îi place să trăiască viața din plin. Parcă uneori își face și rău singur. Poate să fie cineva care are niște vicii, niște tentații. Da? Simt nevoia să mai extrag un ultim mesaj. Numărul 2. Nu mai vrea. Dacă nu iese, atunci clarificăm cărțile. Ba da. Foarte greu, dar până la urmă iese soarele aici. Da? E ca și cum te împrietenești cu o persoană sau primești o veste extraordinar de bună privind șeful tău, privind oficializarea unei relații. Dar este clar aici, da, că soarele răsare în viața ta. Ok. Unii puteți să aveți aici legătură și cu o persoană foarte cunoscută. Da? Este un succes în fața celorlalți. Bun, dragii mei, hai să clarificăm puțin, să vedem ce se închide aici. Ceva se închide, dar cum și de ce și despre ce e vorba. Ok, mi-a ieșit inelul, da? Poate o colaborare, poate o relație, așa cum am spus, se află într-o perioadă de schimbare, de transformare. Da? Uite, niște discuții care au loc aici. Deci este exact cum am intuit, da. Este sfârșitul a unei colaborări, a unei prietenii. Uite, aici văd o persoană inteligentă, dar și vicleană. Deci e cineva care are putere foarte mare, dar omul ăsta în același timp e mai viclean, da, din fire. Pentru unii se accentuează această idee cum că fie sunteți într-un fel de triunghi amoros, fie în relația voastră de cuplu se mai bagă cineva. Bun, hai să, uite, pentru că sunt mai multe căi. Hai să vedem ce cu șarpele ăsta aici. Da, aici poate să fie un risc foarte mare pe care cineva și-l asumă în viitorul apropiat, dar eu văd totuși foarte mult noroc. Foarte mult noroc pe care îl ai. E ca și cum vine o tentație, tocmai pentru a-ți da puterea necesară pentru a ieși dintr-o poveste, pentru a ieși din ceva toxic. Da?
Cineva e ca și cum își încearcă aici norocul cu tine și parcă ar vrea să te cunoască mai bine. Parcă ar vrea să se apropie mai mult de tine. Să vedem ce e cu bărbatul ăsta aici. Aici este posibil să afli despre un bărbat din viața ta. Poate să fie un prieten, cineva din familie. Este o persoană care fie o să treacă printr-un moment de furtună în viața sa, fie este cineva care și-a pierdut speranța aici. Cineva care se simte singur, da? Abandonat, dar în același timp este și o persoană care simte o atracție foarte mare. V-am zis, e o tentație, e ceva aici. Poate să fie și gelozia unei persoane. Da? Poate să fie și asta. E un bărbat aici care are niște probleme mari, poate cu o femeie. Sau dacă ești femeie, e ca și cum bărbatul ăsta zice că, nu știu, întâlnirea dintre tine e ca și cum s-ar băga într-o furtună. Da? Uite, iar mai e și cartea asta a hotărârii. Cu norocul ăsta aici. Nu știu ce faceți. Numărul 2. Acum e de bine, acum iar e cu tensiuni. Da, uite, e un noroc foarte mare privind casa ta, familia ta. Poate este vorba despre, cum să zic eu, despre a întemeia o familie sau este un noroc pentru muncă. Da? Apare aici un bărbat. Și cu norocul ăsta. Parcă ai vrea să te muți. Deci cei care vreți să vă mutați, aici da, reușiți. Dar e cineva care e ca și cum vă împinge de la spate, da? Vă înțeapă, vă provoacă, cum s-ar zice. Hai să vedem numărul 1, ce zic îngerii. Uite, luăm alt pachet, diferit față de cum am luat la numărul 1. Sper că n-am zis numărul 1, că e numărul 2, dar poate e bine să ascult și de la numărul 1. Avem așa, afecțiune. Atunci când arăți afecțiune către cineva, adică atunci când faci gesturi romantice, tu creezi o punte mult mai stabilă între voi. Și apoi avem stabilitate. Se spune să stabilești aici o fundație solidă și să îți revitalizezi inima. Pentru numărul 2 e foarte clar mesajul și anume că eu văd aici o stare de indecizie, o stare de conflict, care e adevărat, se termină inițial. Posibil să rămâi surprins de niște informații pe care le afli. După aia mai văd o întâlnire sau o conversație cu un bărbat. Da? Dacă ești bărbat, poate și o femeie, da, îți zice niște lucruri și poate te deranjează, pentru că în final eu să văd o schimbare mare pentru tine. Este o situație aici care se transformă pentru numărul 1. Da? Uite, deschide ușa fericirii. Deci, aici ușa fericirii e blocată, nu știu de cine. Să vedem îngerii romantici ce zic, numărul 2. Uite, îngerii spun așa, că tu meriți iubire. Și e ca și cum universul ăsta vrea să-ți ofere o nouă iubire sau o nouă persoană care apare în viața ta. Apoi avem așa, chimie. Există o puternică atracție, există o puternică chimie aici. Da, deci pentru unii, mai ales pentru cei care vă doriți pe cineva, eu văd clar că parcă apare o persoană, doar că e o dragoste așa intensă aici. Da? Dar mai durează, nu e acum. Nu e acum. Ceva cu sfârșit, sfârșit de săptămână, sfârșit de lună, lună plină, undeva pe acolo. Da? Poate a fost aici o problemă într-o relație și acum vreți să vă împăcați. Acum, da, fiecare cum consideră. Nu mă bag aici. Da, exact cum am intuit. Deci îngerii vorbesc despre o relație din trecut. Fie tu cu persoana asta te știi de prin altă viață, fie este vorba despre faptul că această persoană, da, e din trecutul tău. Da? Și că această persoană este cea aleasă. Nu știu, poate nu s-au legat lucrurile atunci, din diferite motive, nici nu mai are importanță. Important e că de acum încolo eu văd niște deblocări aici, numărul 2.
Și încă ceva, uite, ci că lasă-ți prietenii să te ajute. Hai să vedem, oracolul ce spune. Ci că ia-ți timp pentru a expira, pentru a te relaxa. Tu aici ai nevoie de un timp de vindecare. Da? Ai nevoie de un timp de vindecare și să-ți dai seama cam ce trebuie să schimbi în viața ta, ce trebuie să schimbi la tine în primul rând. Pentru că eu simt că schimbările astea trebuie să vină de la tine, nu să le aștepți de la alții, din exterior. Da? Numărul 2. Sfârșitul unui ciclu, sfârșitul unei etape. Unei etape de mândrie, de gelozie, din ce văd aici. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații, îți mulțumesc că mi-ai fost alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acolo poți să vezi culoarea norocoasă, numărul norocos, să vezi și citatul motivațional, poți să vezi și ora norocoasă. Ai de asemenea o citire pentru viitor acolo, oricând ai tu nevoie și tot acolo poți să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla în acest moment. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.